începem o serie nouă de Minecraft. Și o să dau un pic cu cenzurat ca să nu vedeți parola. Dar acum o să jucăm. Cenzurat e F4 sau e și F5? F4, nu? Și acum să punem numele. Nu se închide programul. Nu se vadă nimic. Atât. Și acesta este numele meu, Wizard. Și o să ne creăm un cont. Și acum așteptăm. Și așteptăm. Dacă vreți, dai like, share, de toate. Abonați-vă. Acum o să intrăm pe acest server. Încă nu mi l-am făcut, fiindcă nu-mi dă cealaltă parolă. Așa că o să cenzurez un pic. Ai scris încă ceva? Și o să cenzurăm iar, din păcate. Asta e. Deci cenzurat. Ăsta? Nu. Dacă... Scuzați-mă un pic. Încă un pic. De fapt, lasă, nu mai dau cenzurat, așa că o să scriem direct. Și de fapt acest cont este luat de cineva. Ah, da, am uitat ceva. Îmi schimbasem numele. Nu acest nume era al meu. Scuzați-mă de drăcia asta. Pe mine mă cheamă... Da, cum a zis prietenul meu de lângă mine, care are un cont, Roberto Schneider. Nu uitați, abonați-vă și voi la el, share, like, ce vreți voi. Dacă mai ar exista ceva, dar eu știu că nu mai există. Da, de toate. De toate. Băgați. Și acum trebuie să cenzurăm un pic. Și acum am intrat. Vă zic ceva, nu încercați să intrați așa, că nu e frumos. Mai bine faceți așa. J, S. Și vă dă aceasta. Și puteți să vă luați ce vreți voi. Serverul de scriere. Și dacă vreți, o să vă dau și serverul de scriere. Apropo. Și până atunci o să jucăm Survival Games. Dacă e cineva. Sunt acum 111 pe tot serverul acum. Și acum intru pe altceva, fiindcă ăsta e drăcie. O drăcie foarte mare. Intrăm la Kit PvP. Și o să mergem aici. Și putem să luăm un kit sau să intrăm la atac. Și o să aleg să intru la atac. Și prietenul meu a câștigat la camionetă la un joc GTA, un fel de GTA. Și poți să câștigi foarte multe lucruri. Și
Și jocul ăsta este foarte Vezi că frumos. ăla e arcan de la admin. Și prietenul meu tocmai aici a făcut un joc de cuvinte care e foarte ciudat. Sunt nebun, nu mă credeți. De unde mai vezi și tu asta? La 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 la. Și atac! Ești! Care n-are... Da, poate vorbesc de cineva care e abonat la tine. Ce nu e eu. Nu, am făcut și bine, așa de... Haide, fugi! Fugi! Ia atunci ce faci? Îl fentezi și ieși după server. Ce Cristiano? Dar nu pot. Trebuie să fug în portocale. Alea nu sunt portocale. Dar ce îs? Că au dat sus. Au pomă. Portocale îs! Uite-te un pic măcar. Bine, atunci a fost de lângă ele. Erau dovleci. Dom'le, cine știe? Fugi! Fugi! Pești! Pe acolo, duce, vrrr! What? Narcopețan. Ce vrei? Sunt începător. Mi-a la canalul meu de YouTube. Mai ales sau mai ales? Mai taci. Asta zic mai taci. Ok. Prietenul meu încă n-a venit la mine, știu. E acum tățaia meu repară mașina O mașină dezmembrată. în bucățele și a venit și el. Așa că așa a venit el la mine acum. Și s-ar putea mai târziu să vin cu tot cu gaming. Da. După voi să vă urmăresc. Oapii de ce să facă? Adevărat. Și acum eu mă bag cu acest om care e nesuferit. Din toată calea până afară. Aveai Și cu lupul iau de cap. Și a murit. Și mă enervează când mor. De fapt e mai bine când mori. Adevărat. Fiindcă puteți să vă luați multe chestii OP. Dar costă bani. Așa că vă spun, nu uitați, like, share de toate ce știți voi și toate chestiile din toată lumea asta. Deși Și Happy Halloween! Asculți-mi în cean 12. Vampiriul. Du-te cu ea. Oh my god, asta e armă bombă, vă dați seama ce poți să faci cu așa ceva? Le rupesc capul! Deci, cu arma asta nu e de primit. E o sabie de lemn, dar are înceantă ascuțime 12. 12 este bombă. Ia să vezi ăștia. Când te omoară în 2 secunde. Vezi? Am armură de lână. Hit PvP. Da, frate, hit. Happy Halloween. Da, Hit Archer. băi, am încercat să sar pe o rampă și am luat foc când am sărit pe rampă și după aia când m-am trezit am luat viață. De ce? Mai ales cu mașina asta. Săraca de ea. Wow, ce șmecher arată. Luat zici că-i persoană lui mamaie. E bună, mai ales că e din anii 90. 90, anii 90, repet. Îți dai seama cât de bună e. Da, este foarte bună, învață. Tu nu știi regula arcașilor, așa că tacă-ți gura. Ok? E bine? Tacă-ți gura? Cine sunt ca arcașii? Le cerând după aici. Nu mai sunt în trenuleț. Fuge! Fuge de mine! Țăranul lupește, țăranul lupește. Hai la urmărirea lui pește. What? La mic pește, ăla om de pește. Omul de pește și cu lălește și camărește și cu fugibește. Că e frică de mine, că am ascuțime 4. Rapi, rapi, tap, tap.